Bună tuturor, bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Madalina pentru cei care sunteți noi. Și astăzi vom face împreună un unboxing de la Shein. Am decis să fac acest video pentru că oricum trebuia să-mi aleg o rochiță pentru aniversarea băiatului meu. Și am zis, hai să-mi cumpăr mai multe și voi alege doar câteva care îmi vor rămâne pentru că nu am ales neapărat una de ocazie. Am ales și rochițe care pot să iei în diferite locuri. Bine, acum nu că am putea ieși, dar cine știe? Da, acesta este pachetul. L-am desfăcut pentru că mi-a venit doar cu numele și cu adresa și nu știam de la ce este. Și acestea sunt hăinuțele. În general sunt rochițe, dar asta mă avantajează pe mine și de aceea am decis să le cumpăr. Bun, voi trece la prima rochiță. Aceasta roz. Îmi place foarte mult că vin ambalate fiecare separat. Oh, ce fel este și părul. Aceasta roșie. Mi-a plăcut această rochiță pentru că o prezenta o fată într-o bibliotecă și așa cum am zis și în primul video, aș vrea să mă apuc mai mult de cărți și m-a atras mai mult biblioteca decât rochița, dar mi-a plăcut și rochița. Și mi-au plăcut foarte mult nasturii mari. Da, wow! Culoarea e superbă, nu știu dacă o arată. Da, o arată exact. Wow! Da, mi-a plăcut și foarte mult și detaliile acestea de la mânecă. Și aici. Asta nu e cu biblioteca. Asta e alta. Da, dragilor, am verificat și o am și pe aceasta. Se pare că am dat 10 lire pe ea și a fost la reducere. Da, și lumina nu prea mă ajută cu culoarea, dar e superbă. Da? Arată. Bine. Da, mi-au plăcut foarte mult aceste găurele, pot zice așa, dar și de la mâneci acestea. Sunt superbe. Da. Nu este un material care să fie elastic. Nu cred că este făcut, nu cred că este făcut din ceva. Cred că e poliester. Dar nu contează. Sper să-mi vină bine. Sper să mi se potrivească. Bun, dragilor, deci aceasta este prima rochiță pe care pur și simplu o ador. Îmi place de la culoare, la mâneci și la lungimea ei. Mie îmi vine până în pământ. Bine, până la gleznă, nu până în pământ. Pentru că eu sunt și micuță. Dar ea e super drăguță. Cred că pe aceasta sigur o voi păstra. Pentru că îmi place și cum îmi stă. Îmi place și modelul cum este. Și are aici și niște nasturi. Să mă dau să mă vedeți voi mai bine. Și aici la gât îmi place. Da. La talie, nu știu ce să zic, parcă mă îngrașă puțin. Deci că am burta mare, dar nu. Deci cred că ar fi bună această rochiță pentru o femeie care este însărcinată. Da, ce să zic. I-aș da un 9 din 10 pentru că, da, talia puțin e așa deranjantă, de exemplu, dacă mă vedeți voi. Să vede o leacă când mă ridic așa, dacă ridic mâinile mă și ține. Deci, da, îi dau un 9. Da, următoarea rochiță este așa. Nu o să prea înțelegeți voi mare lucru, dar printul e superb. Nu prea sunt eu nebunită după rochițe așa, după printul acesta, dar am zis, hai să am și eu măcar una, că tot se poartă, am văzut la toată lumea și am zis, hai să vedem. Da, ea nu este
lungă, până în pământ, dar este midi. Mi-a plăcut foarte mult printul și că are aici o capsă, deci nu o să fie prea decoltată, sper. Da, nici materialul nu se întinde mare lucru. Să vedem cum îmi vine, sper să îmi vine. Eu am luat-o în mărimea XS. Așa o fi. Deci cordonul acesta cred că este cât mine. Mai mare decât mine. Nu știu dacă vedeți voi. Mi-l dau de 2 ori. Bun. Deci, în legătură cu rochița, în primul rând, este puțin cam decoltată și mă gândesc că dacă o să port să fac mereu așa, nu prea îmi convine. Deși are o capsă aici, nu prea. Ea este frumoasă, dar nu mă avantajează pe mine, mă face să par babă. E bine, nu babă, mai bătrână. Nu știu ce să zic, lungimea ei este midi, este peste genunchi. Este o rochiță frumușică pentru că și mânecile sunt frumoase, vine așa ca niște mâneci evazate, dar nu-mi place mie. Nu știu. Nu știu nici ce să fac cu ea, nici ce notă să-i dau, pentru că poate că dacă aș lua-o cu niște dresuri negre și cu niște cizme, mi-ar veni bine, dar așa nu. Următoarea rochie pe care am luat-o e desigur cea care v-am prezentat-o la început și care am fost nerăbdătoare să o ajungă. E aceasta cu biblioteca. Da, e minunată și culoarea e minunată și nasturii sunt minunați. Și îmi place foarte tare gulerul. Și are la fel și la mâini. E un detaliu superb. Și este... Am zis să iau numai în culori de astea mai închise pentru că mi-era teamă să nu fie ceva transparent. Mai bine așa. Oricum mi-a plăcut super mult. Iar eu când am luat-o am găsit-o la reducere și cred că am dat 15 lire pe ea, dar acum cred că nu mai este. Dar dacă aveți un cod de reducere, o să vi-l las eu pe al meu. Sigur veți avea și voi la reducere. Și îl veți lua la fel. Da, măsura mea este XS. Cred că toate sunt XS. Da. Tot la fel, ce să zic despre ea? Culoarea e superbă și tot la fel ca celelalte. Nu sunt scurte, sunt midi. Mi-a plăcut super mult asta și abia am așteptat-o. Sper să-mi vină, să mi se potrivească și chiar dacă nu-mi vine, tot nou o dau înapoi, tot nou o returnez. O fac eu cumva, să-mi vină. Pun ceva în brâu sau nu știu. Tot fac ceva să-mi vină. Îmi place foarte mult. Am luat rochița aceasta, m-am gândit că va fi preferata mea, dar nu prea. Lungimea ei este frumoasă, îmi place și arată bine, doar că nu știu de ce nu mă avantajează pe mine. Îmi place culerul ei, deși nu are fermor să o iei pe tine. Nu știu ce să zic, îmi plac nasturii, îmi place gulerul, dar puțin cam decoltat. Gulerul chiar este frumos, deosebit și culoarea este deosebită, dar nu știu unde o voi putea purta eu. Nu știu ce să zic, parcă am rămas puțin dezamăgită de ea. Probabil că trebuie și călcată, dar este o rochiță frumoasă, nu? Voi ce spuneți? Următorul lucru pe care mi l-am luat este o rochiță care mi-e teamă cu ea să nu fie puțin transparentă. Oricum nu veți vedea voi mare lucruri din mâna mea. Da?
Și cred să nu vin aici, oare? S-ar putea? Cam micuță. Și cam scurtuță. Și elastică. Da, culoarea îmi place, dar mi-e teamă să nu fie elastică. Am văzut că se poartă așa. E și șifonată, dar nu contează. E super. Da, cred că asta este singura care este fustă scurtă. Fustă, da, e singura. Dar care e scurtă. Da. Și aceasta este în măsura XS și cred că a costat 6 sau 7 lire, nu știu sigur. Cred că aceasta este preferata mea. Am luat un tricou simplu și cu ea, deși am zis că va fi scurtă, nu este scurtă absolut deloc. Iar cu niște dresuri și cu niște Adidas și ești super ok și nu dai în bară. Eu am luat-o în combinația aceasta cu un tricou pentru că am zis să fie ceva repede și să vă dau exemplu că o poți lua și la Adidas și nu numai la sandale. Da, am zis că îmi va fi mare, sau am zis că îmi va fi mică și dar nu este mare puțin. Și nici nu e transparentă, am stat și m-am uitat în oglindă. Da, îmi place foarte mult, ce să zic despre ea. Îi dau un 10 pentru că chiar îmi place și sunt sigură că o voi purta foarte des. Bine, să am și unde să o port. Următorul este tot o rochiță, dar nu știu ce a fost în capul meu când am luat-o. Cred că în loc de pijama, sau poate vara în loc de pijama, în loc de rochie, pentru că în primul rând e un pic transparentă. Nu mare lucru, nu știu dacă vedeți, voi nu o să vede. Dar e un material așa tare, care nu se întinde, nu știu. Nu știu ce să zic de ea. E și lungă, cred că îmi va veni mie până în pământ, eu, 1 metru și un șnițel. Da, nu știu ce să zic despre ea, chiar nu-mi place acum că o văd, nici curea nu vine bine. Am zis că poate, nici simplă nu vine bine, deci sigur o voi returna. Aceasta cred că va avea un 4, căci unde pot merge cu ea. Da, asta e mai mult ca o geacă rochiță. Sper să nu șteargă culorile, da, e bun. E ca o geacă rochiță. Sper să-mi vină bine pentru că îmi place foarte mult și nu e transparentă. Da, nu e transparentă. Și desigur, merge și acum, că cu o pereche de dresuri negre. Abia aștept să o port pe asta. Cred că îmi place mai mult decât cea care este toată cu acest print. Da. Și pot să o strâng și aici. Culoare. Pot să o strâng și în talie, ca să arăți că ești. Deci cu ce să încep cu această rochiță? În primul rând, este foarte transparentă. Nu știu dacă o voi putea purta pe afară, pentru că se vede absolut tot prin ea. Nu știu dacă prinde camera sau nu, dar sper să nu. Nu prea îmi place ea așa, nici nu știu sigur ce este, dacă e geacă sau rochiță. Are glugă, ceea ce de ploua. Te prinde afară cu o rochiță, da, e numai bună, nu? Dar are o șnură aici care, nu știu ce să zic despre el, că nu prea îmi convine. Și rochița este foarte transparentă, deci așa cum ziceam, nu știu unde o să o port. Da, ea este în schimb foarte frumos și are aici acest animal print și are și un fermoar. Da. Ce aș putea spune eu despre ea? Culoarea e frumoasă, dar transparentă. Da? Și tu mă aprobi. Dragilor, și-a venit și momentul ultim.
ultimului lucru pe care l-am cumpărat, ultima rochiță, care e superbă, de asta am și păstrat-o pentru sfârșit. Eu când am văzut-o, am rămas wow! Voi nu o să vedeți sau să înțelegeți mare lucru, dar are foarte mult tiul și are și corset în el. Da, și e superb. Asta înseamnă că nu trebuie să mai porți sutien. Și ce pot să mai zic de atât? Pur și simplu superbă. Aici are volane la mâneci și nu este până în pământ, este tot la fel ca celelalte midi, pentru că pur și simplu m-a cucerit. Și aici are un ca să fie prinsă toată dantela și să stea în spate. Tot așa, aceasta este mărimea XS, cred că am luat-o ca să fiu sigură că stă. Da, și dacă îmi vine, aceasta va fi rochia visurilor. Wow! Asta e tot ce pot spune despre această rochie, care e superbă. Deci mă simt ca o prințesă mea. O să dorm cu ea. Atât de mult îmi place, wow! Plac mânecile. E un material atât de fin și e foarte, foarte bufantă. Da, deci e superbă. Nu am nimic de zis 10, în afară de faptul că fundița este... Hei! Da. Da, dragilor, acestea au fost toate rochițele de astăzi. Dacă v-a plăcut, lăsați-mi un comentariu despre care v-a plăcut vouă cel mai mult. Lăsați-mi un comentariu, desigur, și despre ce ați vrea voi să facem în următorul video. Vreau să vă mulțumesc că ați ajuns până aici și ne vedem în următorul video. Bye!